Deci, bunica mea mi-a spus să aduc gin din Bordei. Bunica mea mi-a spus să aduc gin din Bordei și eu acum mă duc să aduc gin. Și uitați că acesta acesta-i Bordeiuș, bă, cum vedeți? Să maică-și fără tapuci. Stai, bunica mea ne-a spus că trebuia dintr-un butoi negru, de aici e albastru, alb, ăsta. Nu știu, să încercăm, mă luăm. Punem asta jos, dăm așa. Aha, nu de asta. Încercăm. Ia, de asta? Da, de asta. Și cum vedeți, punem aici. Dați că... Ui, nu, stai, tron! Ui. Și cam așa. Să toarnă ginul până să toarnă ginul. Ui! Mergem vă răpi și mai e. Avem amigii, tare costite, costă nu hăi. La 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 la. La la la. La la la. Dumnezeu să mă ierte pe mine, să sperăm că n-am pățit-o. Doamne ajută, să sperăm că Doamne ajută să ne ajute. Văleleu, am pățit-o. Văleleu, am pățit-o. Doamne ajută și păzește. Da, uite, e gata ginul. Uite. E gata ginul, luăm o gură. Și genul ăsta vechi de 3 săptămâni.